În plin scandal legat de drama de la Clubul Colectiv din capitală, când lumea a ieșit în stradă pentru a protesta împotriva clasei politice considerată a fi coruptă, iată că parlamentarii atât de huliți de stradă tac și fac, adică nu iau în seamă dorințele celor care i-au ales să ocupe fotolii bine remunerate. În cursul zilei de marți 10 noiembrie a trecut tacit legea pensiilor speciale pentru aleșii locali. Deputatul nemțean Ioan Munteanu explică mecanismul votului tacit în cazul unui act normativ. Trebuie să fac o precizare mai întâi că Constituția e prevăzută în mod clar care sunt camerele decizionale pe domenii de activitate. Acum discutăm despre administrație publică, legi electorale, când vorbim despre acele demnizații speciale pentru primari. Comisia de muncă este cea care trebuia să dezbată să propună plenului în comisie dezbaterea. În mod cert, cred că ieri la Senat a trecut tacit această prevedere, dar camera decizională este Camera Deputaților. Așadar, dezbaterea oricum va avea loc și nu știu care va fi soarta, chiar dacă a trecut tacit la Senat, pentru că acea cameră decizională care este pe un anumit domeniu de activitate stabilește în final dacă se aprobă sau se respinge o propunere legislativă. Deputatul nemțean evită să dea un răspuns populist în ceea ce privește oportunitatea unei asemenea legi. E ușor ar fi așa ca să răspund cum își dorește strada, că nu e oportun și că e o prostie. N-am să spun acest lucru. Fiecare lege, fiecare propunere, fiecare inițiativă legislativă trebuie să fie dezbătută și în funcție de ce se decide prin vot, atunci vom ști dacă este aprobată sau respinsă. Dacă ar fi să alegem așa, aia nu e acum, aia nu e acum, aia nu e acum, nu știu cine ar stabili treaba asta. Nu cred că trebuie să o stabilească un arbitru neutru, că nu avem așa ceva, dar neutri nu avem nici în stradă, nici în parlament, nici în administrarea publică, nici unde. Toți, cel puțin avem o simpatie, dacă nu suntem în regimental, în formă de politică. Așadar, nu. Sincer, dacă mă întrebați acum, nu cred că va intra foarte repede în dezbaterea Camerei Deputaților. Probabil că termenul va fi prelungit la maximum, așa cum prevede Constituția. Subiectul pensiilor speciale ale aleșilor locale a mai stat în atenția noastră în cursul acestei veri, când am întrebat doi dintre primarii din zona Roman ce părere au despre inițierea unei astfel de legi în condițiile unei sărăcii quasi generalizate în această țară. Cu sinceritate vă spun, nu am fost contactată de către președintele Asociației Comunilor din România în acest sens, însă consider că ar fi lucruri care ar fi pro și care ar trebui să le considerăm contra. În ce privește ceea ce spuneați mai devreme, faptul că foarte mulți colegi sunt nemulțumiți de salarizare, deși în raport cu răspunderile pe care le are un primar, și încă, deși ni s-au mărit salariile, recunoaștem, în ultimul timp, un 50%, dar cu toate astea am rămas sub salariul contabilului șef al școlii, de exemplu, sub salariul șefului de post dintr-o comună. Primarii din comunele Săboan și Tămășeni considerau astăvară ca inoportun un astfel de mers legislativ, mărturisind că se simt jenați în fața concetățenilor lor de această situație, susținând că le-ar fi rușine să-i privească în ochi pe locuitori, exasperați de sărăcie, că vor beneficia de asemenea privilegii, chiar dacă răspunderea funcției pe care o au este uriașă în raport cu salarizarea pe care o au și în condițiile în care nu beneficiază de spor de vechime. Consider că s-ar face o dreptate dacă s-ar aproba aceste pensii speciale pentru faptul că dacă ne numim demnitari toți, suntem aleși, suntem cu indemnizație, noi nu primim spor de vechime, de exemplu, la salariu, cred că s-ar face o dreptate. Cu toate astea, din punct de vedere uman, având în vedere faptul că mai sunt cetățeni în România care la această oră au câteva sute de lei pensie, sincer vă spun, mi-ar fi rușine să
să fiu de acord cu aceste pensii speciale, deși nu mi-ar strica nici mie niște bani în plus. Dar având în vedere contextul în care se ia această decizie, se aprobă această lege, sincer, să fiu, mie mi-ar fi rușine să fiu de acord. Deci în legătură cu pensiile s-au discutat foarte mult și la nivelul Parlamentului și parlamentarii și-au făcut pensii speciale. Eu zic că, pentru moment, în legătură cu pensiile speciale pentru primari, nu este momentul să discutăm. Și așa populația este destul de năcăjită. Deci eu nu mă pronunț în niciun fel. Cu toate acestea, există și dezavantaje a acestei funcții de primar, în sensul că toată perioada asta cât un primar a exercitat mandatul acesta de demnitate publică, nu a primit spor de vechime, nu i-a contat și asta a dăunat foarte mult la calcularea pensiei finale. Deci când un cetățean al localității respective sau de unde o fi el, dorește să fie primar, candidează. Nu-l obligă nimeni. Și știi condițiile în care lucrează și dacă le acceptă, deci nu, aici nu discutăm. Proiectul legii speciale a pensiilor a trecut în Parlament tacit în condițiile în care plenul programat pe 3 noiembrie nu s-a mai ținut și dezbaterea în comisiile de specialitate, respectiv în cele de muncă și juridică, a fost amânată de mai multe ori. Proiectul se află pe ordinea de zi de miercuri 11 noiembrie a Camerei Deputaților, care va lua act de faptul că a fost adoptat tacit. Potrivit proiectului, primarii și viceprimarii, președinții și vicepreședinții de consilii județene ar urma să primească indemnizații speciale în quantum stabilit în funcție de numărul de mandate deținut. Proiectul a fost semnat de 29 de senatori și deputați.